Noul Testament despre iubire. Iubirea este mai presus de toate, mai mare chiar decât credința și decât speranța. Toate limbile omenești și îngerești de le-aș vorbi, dacă nu am dragoste, m-am făcut aramă sunătoare ori chimbal gălăgios. Și dar prorocesc, dacă aș avea și tainele toate le-aș cunoaște și orice știință și de-aș avea credință atât de multă să mut munții din loc, dacă nu am dragoste, nimic nu sunt. Și toată averea mea de a-și face-o milostenii și trupul mi l-aș da să fie ars, dacă nu am dragoste, nimic nu-mi folosește. Dragostea rabdă îndelung, dragostea este plină de bunătate, dragostea nu știe de pismă, nu se laudă, nu se trufește. Dragostea nu se poartă cu necuvință, nu caută ale sale, nu se aprinde de mânie, nu pune la socoteală răul, nu se bucură de nedreptate, ci se bucură de adevăr. Toate le sufere, toate le crede, toate le nădăjduiește, toate le rabdă.